Bună seara, dragii mei prieteni! Suntem prezenți Boa prin tarde, harul meus lui queridos doar amigos. prin harul lui Estamos Dumnezeu presentes și în através această dos meios seară de comunicação frumoasă somente din pela graça seara de cu Deus. soarelui, Nesta tarde odihna bonita de care ne este sexta-feira, no necesară pôr do nouă ca sol, oameni, o cum descanso que zicea nós, Domnul como Hristos, humanos, Duhul este precisamos. plin de Como răbdare, dar falava carnea Jesus Cristo, neputincioasă, o veghea și espírito está rugați-vă. pronto, Așa mas că a carne é preferăm cu toții fraca. ca în această Vigiai e seară să ne orai. adunăm Assim que în escolhemos todos în juntar jurul os nossos cuvântului lui corações Dumnezeu. nesta tarde perto da Subiectul palavra de este Deus. destul de morbid, O assunto é sperăm să fie bastante împărtășită mórbido, esperamos speranța que seja cuvântului lui cheio Dumnezeu, também da esperança ca de după Deus terminarea acestui e que no mesaj final să desta plecăm acasă mensagem totuși încurajați possamos ir de eventual encorajados, apesar das circumstanțelor care ne circunstâncias promit que não prea são mult. tão Subiectul este promissoras. intitulat O Pandemic título 2, da de data mensagem é aceasta Pandemic va 2. fi Desta diferit. vez será Dragii mei diferente. prieteni, înainte de a intra Queridos în amigos, mas subiectul, antes de miezul entrar no acestui meio deste mesaj, assunto, desta aș dori mensagem, să împărtășesc cu gostaria de dumneavoastră o partilhar com declarație vocês undeva de mult, uma 150 de declaração ani de în urmă, uns cu 150 privire la anos momentul atrás în care America va sobre o momento em que a înceta să fie América vai America. parar de ser O a veste América. proastă pentru noi toți, pentru Uma má oameni, pentru notícia lume, para todos un nós, semn al para as timpului, așa pessoas, cum para o spuneam. mundo, Tratatul sinal dos NATO tempos, a fost conforme oficial falávamos. elevat, O în Tratado special NATO articolul foi 5, oficialmente a elevado, fost, especialmente o artigo número votat în 5. Senatul Foi American ca fiind votado no Senado superior americano como sendo Constituției superior americane. à Constituição Acesta este un lucru americana. E foarte, isso é uma foarte coisa trist muito, și mas aș vrea muito să triste. citesc în legătură cu aceasta Gostaria de ler o sobre declarație pe isso uma care o declaração sugera sugerida o por uma autoare autora inspirată de inspirada de carte livros, în em Testimonii Testemunhos para 5, a pagina Igreja, volume 5, 451. página Țara noastră 451. va respinge Nosso fiecare país principiu al rejeitará Constituției todos os sale ca princípios da sua guvern protestant Constituição și como um governo republican. Dragii protestante e mei, în republicano. imaginea de față Meus aveți pe queridos, na domnul presente senator imagem temos Bob o Senhor Mendes, Bob care a Mendes, que pledat implorou pentru para que o ca artigo número articolul 5 5 din seja superior Constituția NATO à să Constituição prevaleze, să americana. fie superior Constituției americane. Acest act Este care a ato que fost foi finalizat finalizado cu com o un vot voto al do Senatului Senado que American a să se América se supună submeta ao artigo articolului 5 5 da din NATO, NATO iar e Constituția que a americană de Constituição fapt să fie americana suspendată seja în suspensa cazuri em de casos de urgență, urgências, em în certos momente și momentos e circumstanțe bizare circunstâncias prin care noi bizarros ca que nós, como societate, ca lume, ca sociedade, como civilizație pessoas, trecem. como Țara civilização noastră va passamos. respinge fiecare principiu al Constituției sale ca guvern protestant și Nosso país republican. rejeitará todos În os Senatul princípios da sua american s-a Constituição votat como um și, din governo protestante e nefericire, republicano. democrați sau No Senado republicani, americano foi cei care votado, conduc e astăzi infelizmente, America și democratas ou opoziția, care de altfel republicanos, este aqueles controlată, que au conduzem hoje votat a în América e a majoritate oposição, de que pentru certa maneira é repudiarea controlada, Constituției americane, votaram na suspendarea maioria ei repúdio à și Constituição, supunerea ei suspensão pentru e sau de submissão dragul perante o articolului artigo 5 número din 5 da Constituția NATO. Constituição da Așa NATO. că ce s-a întâmplat cu țările Assim que europene aquilo que aconteceu în no trecutul recente apropiat, passado com os países pierdându-și europeus, suveranitatea și perdendo a independența, toate soberania e Constituțiile independência, țărilor todas as europene au constituições fost dos países supuse europeus unui foram principiu mult mai sujeitas a um înalt, princípio un mais principiu elevado, european. princípio Tot așa s-a europeu. întâmplat A cu mesma coisa Statele aconteceu Unite com os Estados în Unidos nestes aceste tempos. vremuri. Degeaba au disputat și au dezbătut, așa Em cum vão domnul discutiram e senator Rand debateram, Paul assim como o a senhor propus senador ca Rand Paul articolul deu a 5 de proposta, NATO o artigo 5 să da NATO nu fie não superior passa a ser Constituției superior à americane. Totuși, Constituição numai americana. 16 Mas mesmo assim, dintre cei apenas care 16 dos que au votat votaram au susținut apoiaram a sau au superioridade votat da pentru Constituição superioritatea americana, Constituției americane, ceea ce aquilo que se se anticipa antecipava cu há 150 de ani în aproximadamente urmă, mult mai 150 anos puțin. atrás, Țara que nosso noastră país va rejeitará respinge todos fiecare os principiu al princípios da sua Constituției ca guvern Constituição como protestant um și governo republican. protestante e Sfârșitul este republicano. aproape. O Unul fim dintre está cele mai próximo. inconfortabile capitole ale Um dos Scripturii se mais găsesc în cartea inconfortáveis Apocalipsei, capítulos da în special Bíblia capitolul se encontra no 16, livro un do capitol Apocalipse, etichetat ca fiind especialmente o răspunsul lui capítulo Dumnezeu la 16, îngânfarea umană și continua um respingere a capítulo chamado principiilor como sendo a dumnezeiești. resposta de Apocalips, Deus à capitolul presunção humana 16, e à prieteni, contínua este rejeição dos aplicabilă princípios din punct de vedere divinos. escatologic doar după încheierea Harului Dumnezeu, atunci când Apocalipse destinul capítulo fiecare persoane 16, este queridos hotărât amigos, în mod é aplicável irreversibil. do ponto de Din ce vista în ce mai multă lume escatológico se mută la apenas cimitir, depois do dragii mei encerramento prieteni, da graça de locul de Deus, fapt cel mai quando o pașnic și mai destino de lipsit de cada pessoa vai controverse estar și de certuri. irreversivelmente În timp ce decidido. orașele Cada devin vez mais goale, pessoas se mudam para o fantomatice, cemitério, o cimitirele lugar devin din mais ce în ce mai pacífico, înghesuite, sem polémicas locurile e de sem veci fiind, disputas. dacă vreți, găsite din ce în ce mai Enquanto greu que as și un preț din cidades ce se în ce mai tornam scump. vazias Să e se apropie oare fantasmagóricas, vremea în os care cemitérios se ficțiunea să tornam fie cada vez depășită mais de realitatea apertados, os plăgilor sepulcros são cada vez publicase? mais difícil de E adevărat encontrar că e mintea com o noastră preço cada poate vez mais elevado. crea Será scenarii que se aproximam os tempos fantasmagorice em que a
ficção seja ultrapassada pela realidade das pragas de Deus?
É verdade que a nossa mente pode criar cenários fantasmagóricos, mas mesmo assim chegará um tempo em que a pena inspirada fala que a imaginação mais fraca não consegue produzir o cenário que será a realidade do planeta Terra. Em Apocalipse capítulo 16, temos uma declaração muito, mas muito grotesca, se pudermos dizer assim. Então ouvi uma forte voz que vinha do santuário e dizia aos 7 anjos: Vão derramar sobre a terra as 7 taças da ira de Deus. O primeiro anjo foi e derramou a sua taça pela terra, e abriram-se feridas malignas e dolorosas naqueles que tinham a marca da besta e adoravam a sua imagem. Pensam que este texto tem alguma coisa a ver com aquilo que vai acontecer no futuro próximo? Vamos ver o que a pena inspirada nos diz. A pobreza está atingindo este mundo e haverá um tempo de angústia qual nunca houve, desde que houve nação. Haverá guerras e rumores de guerras, e têm-se tornado macilentos todos os rostos. Podereis passar por situações angustiantes, talvez sofrais fome algumas vezes. Mas Deus não vos esquecerá em vosso sofrimento. Ele vos provará a fé. Agradecemos a Deus porque em vossa pobreza și în încercările voastre pe Dumnezeu îl puteți numi pe Dumnezeu podeis chamar a Tatăl Deus vosso vostru. Pai. Dragii mei prieteni, iată-ne din nou Queridos față în amigos, față cu estamos de realitatea novo face crudă a face de com a care am dura fugit. realidade da qual Cât am fugimos putut o noi quanto în primăvara conseguimos na trecută, primavera crezând passada, că această pensando que chimeră essa a quimera da pandemiei pandemia não nos vai nu ne va perseguir urmări la infinit indefinidamente și că într-o e que bună num zi certo dia vom poderemos scăpa de escapar-lhe. ea. Dar Olhem, iată pois, que că nos ne-am enganamos. înșelat. Un Um jurnalist jornalista care que não nu tem are o uma imagem imagine assim destul tão de boa nos prospevilă Estados pentru Statele Unidos e Unite și que care nu este não é muitas neapărat vezes îmbrățișat abraçado ou sau aplaudido aplaudat sau pelas acceptat de sociedades lumea de aqui, aici, fazia uma face o declaração declarație típica dele. tipică lui, dacă nu mă înșel, Se autorul não me engano, ele documentarului The também é Fall of autor do Republic, care un film documentário pe The Fall video of the pe Republic YouTube, a e é prezentat o știre care a um fost vídeo no asociată YouTube. mai degrabă cu o Apresentou uma isterie notícia que foi generată de associada un mais como Windows, sendo uma de unii histeria gerada de uma conspiraționiste, mente mai obcecada degrabă mais por decât teorias da de conspiração realitățile do que as palpabile, realidades precum palpáveis. că un insider sau un Dizia que um whistleblower, o insider persoană ou din um sistem care whistleblower, are încă uma pessoa do conștiință, sistema que ainda i-ar fi tem spus că alguma autoritățile consciência, au lhe intenția de a teria dito que introduce as din nou autoridades têm a masca, intenção de introduzir lockdown-ul de și novo a vaccinarea máscara, o mandatorie până lockdown în e a decembrie. vacinação La obrigatória început am até fost dezembro. reluctant cu privire la astfel de știre, No dar início când am estive ascultat relutante mesajul sobre tal președintelui notícia, Donald mas Trump, quando am ouvi a început să mă mensagem gândesc do puțin mai presidente Donald profund Trump, la cele ce comecei a pensar um urmează. pouco mais nas coisas Iată que vão mesajul acontecer. dumnealui. Aqui Lunaticii de temos a sua stânga încearcă mensagem. din greu să Os aducă lunáticos înapoi esquerdistas lockdown-urile estão se și esforçando para restricțiile trazer de de gen volta os COVID, cu toate lockdowns e formele de restrições propagare a semelhantes às fricii, do cu Covid, privire la com noile todas as variante formas de care vin. propagação do Dar medo voi sobre as știți novas bine variantes ce que estão altceva chegando. mai vine în Mas curând vocês din sabem o que alegere, mais está spunea por vir. dumnealui. As Vor să eleições estão reînceapă chegando. isteria cu COVID-ul Querem ca să poată reiniciar a histeria justifica com a Covid impunerea para a mai poderem multe forme de justificar a imposição de restricționare, mais mai multe restrições, forme de mais cenzură, mai censura, multe mais cutii caixas pline cheias cu de votos voturi, postais e impoșteri os și trilhões de trilioane de dólares que dolari irão de beneficiar os care seus vor beneficia aliados políticos aliaților que politici conduzem care às conduc eleições de către alegerile din 2024. 2024. Aceștia Estas sunt são oameni pessoas rei, más, sunt são oameni buni, pessoas da, spunea doentes. Mas dumnealui, quero dar vreau comunicar să a todos comunic esses tuturor tiranos acestor do Covid tirani que querem ai arrebatar COVID-ului, novamente care as vor nossas să ne răpească liberdades. libertățile din nou. Ouçam com Ascultați atenção bine ce vă o que spun. digo. Nu ne vom Não vamos supune, nici obedecer, să nu vă treacă nem prin cap pensem em una ca algo assim. aceasta. Não Nu vom vamos închide fechar as școlile, escolas, nu não vom vamos accepta aceitar os vossos lockdown-urile voastre, lockdowns e nu não ne vom vamos nos conforma conformar às cu vossas impozițiile imposições e voastre restrições sau quanto ao uso restricțiile da voastre cu máscara. privire la purtarea Não măștii, nu aceitaremos, vom accepta não impozițiile aceitaremos voastre suas cu privire la imposições em relação à vaccinare. vacinação. Dragii mei prieteni, nu Meus queridos comentez în niciun amigos, fel não vou aceste comentar de declarații, nenhuma maneira dar ceea estas ce pot spune declarações, este că mas aquilo la que posso acest dizer é nivel que, omul nu neste nível, o vorbește homem din não fala em necunoștință de cauză. desconhecimento de causa. Oamenii de talia Homens deste acestora tipo, au acces deste la nível, infinit têm mult mai muito mais multă acesso a informație de informações em primă mână primeira mão decât do que noi, nós, cetățenii de cidadãos rusină, como cum eu e sunt eu talvez și outros. poate alții. America este divizată între A comuniștii América está socialiști, dividida atei, entre os care comunistas susțin globalizarea socialistas, și ateus que desființarea apoiam a națiunii globalização americane e a și abolição da nação supunerea americana acesteia sub e sua OMS submissão à și OMS e implicită a Națiunilor implícito das Unite. Nações Și pe Unidas. cealaltă parte E având do outro America lado temos a patrioților, América dos iubitori de țară, patriotas, que care amam o păstrează país e que valorile mantêm os istorice, valores culturale și históricos, educaționale culturais, și, în primul rând, educacionais valorile e, em creștine. primeiro lugar, Așa că valores nu ne surprinde cristãos. că domnul Bill Gates, Assim que care não nu este ficamos doctor, ne-a surpreendidos pelo anunțat din fato de que o timp Sr. că Bill până la Gates, que anul não nu é vor avea médico, loc nos mișcări de avisou stradă și antecipadamente que transport alguns no nici próximo pierdere ano lui. haverão Ei, de unde protestos știe e domnia até sa? guerras civis. Știe și el Mas de așa, onde é ca que ele om, ce sabe? vrei, nu?
Como El nu assim? De onde este é que ele doctor, sabe? dar De ne onde spune sabe? că dacă Sabe. nu bem cu Ele não cura, é PPN médico, mas ne nos disse que se elimină não aceitarmos statutul a picada, de oameni nos vai liberi și ne eliminar o încadrează la estatuto de statutul de pessoas livres șobolani e închiși în casă passaremos ao pentru estatuto de veșnicie. ratos fechados Explice dentro de puțin mai casa para a departe. eternidade. Deci se dovedește din Vamos avançar mărturie um cum pouco el au mais. dreptate Prova-se și că então tot que ce os loucos spunea têm razão e jurnalistul que tudo aquilo repudiat que al o Alex Jones jornalista devine Alex realitate. Jones Se falou se torna îngroașă uma lumea pentru realidade. că elita A a spus brincadeira că ficou vine a séria, doua porque a elite pandemie disse que și vai se chegar a pare că segunda această pandemia. comandă a E fost pelo que onorată. parece, esta A ordem venit pe foi tavă honrada. Então eclerul veio de oferecido na toamnă, varianta bandeja o canadiană de eclair do virus outono, COVID a variante canadiana do vírus Covid, BA2.86. BA2.86. Dimineața la De manhã, nas știrile notícias clasic controladas formulate de cei normalmente por care aqueles que vor o desejam nouă uma nova ordine în ordem do lume, au mundo, arătat, dragii mei mostraram o prieteni, quão că séria é a cât de situação serioasă sobre este o retorno situația da cu privire la variante vilã întoarcerea sob o variantei nome de care caracolise numele de BA2.86. BA2.86. Nu știu de unde au atâta imaginație Não sei de onde têm acești tanta imaginação străjeri estes ai lumii guardiões do să mundo para găsească encontrar estas expresii expressões super super grece, gregas. epsilon, Epsilon, omicron, Omicron, Alpha, alfa, beta Beta, și e a lista lista poate pode assim continua, dar continuar. nu pot să vă spun Posso apenas doar dizer decât que că eles au o têm uma imaginație imaginação bogată. muito rica. Toate Todas estas variantele astea vin variantes de vêm undeva algures din da Grecia. Grécia. Aici Aqui în nos SUA a Estados început Unidos reluarea começou a filmului repetir din o mesmo filme de 2020, dar 2020. ceva e diferit Mas în algo această está perioadă. diferente desta vez. Prima doamnă A de la Casa Albă primeira-dama s-a da îmbolnăvit Casa de Branca COVID, ficou dar doente de este bine Covid. pentru că Mas spune, está bem, spuneau cei de la diziam aqueles CNN, da că are două CNN, din alea porque și ela nu já este tem rău, duas așa picadas e că até nu o se pune reforço. problema ca să Assim que fie não mai vem o rău. caso dela Soțul ficar care pior. din întâmplare este președintele O țării, esposo, que por nu acaso se é o știe presidente do cum, dar país, el não nu sabemos are, como, nu mas are ele não COVID, tem Covid. deși Não tem locuiește în Covid. aceeași Apesar de que vive no mesmo lugar zonă que a cu esposa, doamna, não é? soția, nu? Variante de gen Variantes do BA286 a tipo ieșit negativ la un test BA286 resultou PCR negativo din no teste alea din PCR dos stocurile estoques vechi, că antigos. doar nu s-au Para que risipit banii, desperdiçar nu? o dinheiro, não é? Funcționează PCR-ul Funcionam os pentru testes PCR COVID-19 para a la variante noi. Covid-19 nas Cum o fi variantes aia, novas, não é? dumneavoastră judecați. Como Acum isso se será pare că possível? Julguem se schimbă vocês. narațiunea odată cu noua Agora variantă. parece que, junto În com a timp ce nova soția are variante, a COVID, narração în muda. pofida faptului că este Enquanto a esposa protejată, tem Covid, soțul apesar de doamnei, estar domnul protegida, o președinte, seu nu esposo, are o boala senhor și presidente, nu não poartă tem a masca în doença public. e não usa Decorează máscara pe em cineva la o público. festivitate și nu are Condecora mască. alguém no Dacă se evento întâmplă e não asta în tem scenariul máscara. numărul 1 al Mas se pandemiei, acontece isso no cu un cenário individ número um reduzită da ca și mine pandemia, sau ca și dumneavoastră, com ce um i s-ar fi indivíduo como întâmplat? eu ou como Din nou se vocês, quem sabe dovedește, o que dragii mei aconteceria. prieteni, că De novo pentru cei cu conseguimos ver, imunitate queridos din aia amigos, que para parlamentară, aqueles legile și com virusii imunidade funcționează diferit. parlamentar, Au as învățat oamenii leis e os ceva vírus din funcionam de existența maneira diferente. scenariului pandemic precedent? În cazul în As care pessoas scenariul se aprenderam va alguma coisa repeta, da dragii mei existência do prieteni, cenário pandêmico e anterior? posibil ca No caso em oamenii que o cenário se să vai producă repetir, será que as aceeași pessoas formă de possam produzir a comportare mesma forma de controlată sau de comportamento data controlado? aceasta Ou vor desta face vez irão alegeri fazer mai escolhas mais înțelepte, sábias, influenciados influențate de pela experiência experiența anterior? anterioară? Vreau să împărtășesc cu Queria dumneavoastră un compartilhar gând com care, vocês um într-un fel pensamento que, de anume, uma certa răspunde la forma, această responde a întrebare. esta pergunta. Marea O Grande Luptă Conflito, versão mențiunea 1888, 1888, página pagina 662, 662, parágrafo 2. paragraful 2. Așa cum au intrat cei răi în Os mormintele lor, ímpios saem tot da așa sepultura vor tais quais a îmbula, ela având baixaram, aceeași com a mesma vrăjmășie inimizade față de contra Cristo Hristos e și com o același mesmo spirit de espírito de răzvrătire. rebelião. Ei nu Não vor terão um mai novo avea tempo un de al doilea graça final no qual probă în care remediar să os remedieze defeitos defectele da vida vieților passada. anterioare. Nu Para s-ar nada câștiga nimic aproveitaria prin isso. asta. Uma O vida viață inteira de petrecută în pecado não lhes vecinile nu abrandou le o îndrupă coração. inimile. Um Dacă segundo le-ar fi tempo de fost graça, se acordată o lhes a doua fosse șansă, concedido, ar seria fi ocupado trăit como ca foi o și în primeiro, prima viață. Ar fi em ignorat se esquivarem aos obligativitatea preceitos de cerințelor Deus lui e Dumnezeu contra și ele astfel ar fi incitarem devenit a agenți rebelião. activi în a Em se provoca esquivarem aos preceitos de răzvrătirea Deus e contra ele împotriva lui, incitarem adică împotriva rebelião. lui Dumnezeu. Deci, dragii mei prieteni, se pare Então, că meus queridos foarte mulți amigos, parece oameni que muitas vor pessoas vão face fazer a aceeași mesma escolha, alegere, vão produzir a vor mesma produce aceeași repetição. O repetare. provérbio é muito Proverbul este conhecido. foarte cunoscut. Aquele que não Cine aprende nu da învață história din do istoria passado trecutului está este condenado a condamnat să o repeti-la. repete. Assim que as Așa că pessoas que oamenii care passaram au pela trecut triste prin experiência dos experiența anos tristă a 2020, anilor 20-91 2021 și n-au e não învățat prea aprenderam multe muito din daquela acea experiência, experiență, provavelmente, probabil num că modo în mod irreversível, vão inerent cometer vor e produce, produzir o vor ato comite imperdoável de repetir a irreversibilul, mesma escolha vor que comite irá de estabelecer o neiertatul destino
interno do indivíduo. unei alegeri repetate care finalmente va stabili chiar destinul veșnic a individului. Na revista Times, Justin Warland escreve um editorial sobre como a pandemia pode nos levar para um mundo melhor e mais verde.
Dragii mei prieteni, acest Meus queridos, raționament este ne conduce la raciocínio nos concluzia leva à simplă că conclusão simples pandemia de que este a bună, pandemia é așa că boa e domnii os care au senhores que grijă de cuidam do planetă planeta vão vor permitir permite tantas atâtea pandemias pandemii até que os până când milhares de miliardele pessoas de oameni vão vor desaparecer, dispărea, în timp ce enquanto que lumea o va mundo rămâne permanecerá verde, verde, verde de verde tot, completamente, adică fără ou seja, pământe, sem și habitantes, e bună boa pentru para cei aqueles que care a au tornam făcut-o verde. verde. Logica aceasta Esta mă lógica duce me leva para la as promessas promisiunile muito frumoase bem embrulhadas făcute de a Rabsakeh, lui Rabshakeh, reprezentantul marelui împărat al representante do Siriei, grande rei care da promitea Assíria, que și el o também lume mai prometia um bună, mundo melhor, mai mais verde verde, în timpul durante o lockdown-ului lockdown propus produzido por ele tot de mesmo, el à în volta de jurul Samaria, a Samariei, cidade cetății invadida pelos asediate de assírios. asirieni. Vă aduceți Lembram-se aminte de daquilo que ce foi se sugerido no sugera Fórum Económico la Mundial. Forumul Economic Mondial? Domnule, nu veți avea nimic, dar veți fi Não fericiți. terão nada, Iată mas serão versiunea felizes. Klaus Schwab, versiunea Forumului Economic Aqui Mondial temos a în versão do Scriptură. Fórum Económico Deci Mundial nas Samaria era Escrituras. înconjurată de oștile Então marelui Samaria împărat estava al rodeada das Asiriei, hostes do nu? grande A rei da celor Assíria, bogați dos din ricos do lumea nosso mundo, noastră. não é? A Asiria este Assíria guvern representa o mondial, governo nu? mundial. În cetate oamenii mureau Na de foame cidade, și as de pessoas sete, morriam à copiii nu fome puteau e de ieși din sede. As pântecele crianças não mamelor podiam nascer. și E acest este Klaus Klaus Schwab, Schwab, estes acești globalistas, globaliști representados por reprezentați de Sanherib, Sanherib prometia o promiteau seguinte: următoarele: faceți pace cu Aliai-vos mine, comigo e saí a supuneți-vă mim, e mie coma și cada da fiecare din sua voi vide veți e da mânca sua din viața figueira, lui și e din beba smochinul cada lui uma și va e avea beba apă din cada da fântâna água lui da până sua când, cisterna, până até que eu voi venha e veni vos și vă leve voi para da uma într-o terra țară como a ca a vossa, voastră, într-o țară terra de plină trigo de e de mosto, grâu terra și de de pão e vin, de o țară vinhas. plină de pâine și de vii. Dar mai bine Mas să é citim melhor întregul lermos mesaj a promis mensagem de cel inteira care vrea prometida por globalizarea aquele que planetei cria a atât timp de globalização vreme. do planeta naqueles Apoi tempos. Rabshakeh a înaintat și a Rabsaque, strigat cu toată pôs-se puterea pós în em limba pé e evrească: clamou em voz ascultați cuvintele alta em marelui judaico împărat, e disse: împăratul Ouvi as Asiriei, palavras do grande vorbește rei, do rei da Davosul. Assíria. Așa Assim diz vorbește o rei: împăratul: nu vă lăsați Não vos amăgiți de engane, Ezequias, Ezechia, porque căci não nu vos vă va poderá putea livrar, izbăvi. Nu vă lăsați nem tampouco mângâiați Ezequias vos de faça confiar no Ezechia cu Senhor, încrederea dizendo: în Domnul. Când vă zice Domnul ne va izbăvi și cetatea nu va Infalivelmente fi nos dată în livrará o mâinile Senhor, e esta cidade împăratului não será Asiriei. entregue nas Nu mãos do rei da ascultați de Assíria. Não Ezechia, deis căci ouvidos a așa Ezequias, vorbește porque assim diz o împăratul rei da Asiriei, Assíria, sursa a fonte oficial oficială de da mass mass media, não media. é? Nu? Faceți pace cu mine, Aliai-vos supuneți-vă comigo e mie saí a și mim, e fiecare din coma cada voi va da sua mânca vide din e via da sua lui și din figueira, smochinul lui și va bea apă din fântâna lui până când voi veni și vă e voi beba lua cada într-o da țară ca a água da sua voastră, cisterna, într-o țară até que eu plină de venha e grâu vos și de leve para vin, uma o terra țară como a plină vossa, de pâine terra și de de trigo e de vii. mosto, Dragii terra mei de pão prieteni, e de se vinhas. pare că aceste Queridos profeții, amigos, aceste parece que estas promisiuni a lui profecias, Sanherib estas le-am promessas primit de și noi pe Sanherib, vremea nós pandemiei. também as Dacă recebemos no primiți tempo tot da ce vă dăm pandemia. noi în trupurile Se voastre, aceitarem tudo veți o que trăi nós vos fericiți, dermos nos nu veți vossos transmite corpos, vão boala, viver nu felizes, veți não primi vão transmitir boala a și se doença, pare că não vão receber dând a toate doença. E parece statisticile que de de acum, todas as toate estatísticas do lucrurile momento, nu s-au todas as prea coisas ținut de não foram cuvânt, bem assim pentru como că nos disseram, promisiunile porque as au fost doar promessas vorbe în vânt foram apenas pentru a palavras ispiti, vãs, pentru para a umili, tentar, para pentru a-i atrair e păcăli para pe enganar oameni. as pessoas. Atenție ce vă spun, Atenção ao nimeni que nu vos poate digo: câștiga ninguém lupta pode vencer a împotriva luta sistemului, contra o dragii mei sistema, prieteni. queridos amigos. Este É a perfecțiunea perfeição malefică, cu maléfica, mijloacele cele com mai os meios mais performante performantes și e oamenii care nu sofisticados. au fost E as instruiți pessoas în que arta não foram războiului, instruídas na dar arte au sobre a învățat guerra, mas emoția aprenderam a războiului, emoção da guerra, urmând la televizor seguindo na filme cu televisão filmes împușcături, com tiros, bând tomando Coca-Cola și mâncând Coca-Cola e popcorn sau comendo floricele popcorn cu ou 10 ani la pipocas, mănăște, vor vão fi ser carne bucha de de tun canhão când, quando, marcați marcados de pela glória da gloria presunção, se infatuării, tornarão vor bucha deveni de canhão carne para o de tun sistema pentru mundial sistemul muito mondial bem foarte organizado. bine organizat. Singurul care este și are infinită O único que autoritate tem a infinita autoridade dumnezeiască divina pentru para a parar este opri massacre que acest vem sobre o tăvăluc, mundo acest masacru care vine peste lume, este Domnul Isus é o Senhor Hristos Jesus la Cristo na revenirea sua sa. volta. Dacă nu ar veni Se Domnul Jesus Isus, Cristo não nimeni n-ar voltasse, scăpa, nici ninguém chiar cei conseguiria aleși. escapar, Și nem tocmai mesmo os din pricina escolhidos, e é lor, por causa Domnul deles mesmos Hristos que va Jesus vai interveni intervir și va dizendo spune stop, stop, até până aqui. aici, aceștia sunt ai Estes mei são și meus sunt o e são o comoară meu fără tesouro preț sem preço, pentru porque eu că dei a mi-am dat vida por viața pentru eles. ei. Assim Așa că que nu não ar deveríamos trebui
nos embebedar com água fria de medo. Todas estas organizações que se juntaram à volta de um ideal natural, patriotismo, religião, ganhem a luta contra o sistema global. Não. Ninguém conseguirá escapar ao sistema que hoje tem o poder sobre o planeta.
asupra planetei. Va curge mult sânge Vai pentru ser că oamenii derramado în muito prostia lor sangue, porque as vor crede pessoas, na că sua pot salva ignorância, lumea cu vão braț de pensar que carne, podem salvar o dar se va mundo com os dovedi în seus scurt timp braços, mas vai ser inutilitatea provado em unor pouco astfel de tempo a acțiuni. Cei inutilidade de 200 tais de oameni ações. care în prostia lor l-au urmat As pe 200 Absalom, pessoas que, prieten, na sua și-au ignorância, seguiram găsit Absalão, sfârșitul amigos, în pădurile care tiveram seu fim bebelangia. nas Spunea Biblia florestas că que a daquela mâncat mai vez multă falava a carne Bíblia, decât que comeram sabia. mais carne do que a Singura cale espada. de scăpare, O prieteni, este único caminho de Dumnezeu și salvação, amigos, comuniunea cu é El. Deus Deci dacă vrei să e a scapi, comunhão com trebuie Ele. să te împaci cu Dumnezeu. Então, Nimeni nu se va queres scăpa dacă escapar, nu are tens que sigilul fazer lui as pazes Dumnezeu. com Ca să Deus. vedeți Ninguém cum liderii conseguirá escapar se globaliști não tiver adună o sigilo de verdele Deus. pe pământ. Para verem como Priviți os în líderes California, globalistas cel trazem mai os verde verdes stat para a din punct de Terra, vedere olhem para a ideologic, Califórnia, o cu estado mais legii verde do care ponto sunt de vista promovate de liderii ideológico, globaliști. com leis Legi promovidas pelos strâmbe date de líderes oameni drepți, globalistas. cu Leis ghilimele de rigoare, tortas cred că mă dadas por înțelegeți, nu? homens retos, entre Reprezentanții ai aspas, Partidului dizendo. Democrat din Penso que me California entendem, não é? au propus un proiect Representantes de do lege cu Partido numărul Democrático na 553 Califórnia care face propostaram o ilegală projeto de lei confruntarea número sau chiar lupta în 553, que legitima torna apărare împotriva ilegal spărgătorilor de enfrentar ou mesmo magazine, lutar hoților em de legítima buzunare și defesa acelor contra care fură ladrões de din magazine, lojas, nu? ladrões de Amenda ar bolso e ajunge aqueles până que la roubam nas lojas. 18-20 de A mii de multa dolari dacă alcançaria até cineva în mod 18 ou 20 legitim ar mil îndrăzni să-și dólares apere se proprietatea. alguém só Deci usasse lumea va fi la legitimamente mâna defender a sua criminalilor. propriedade. Ce ziceți dumneavoastră, Então prin o legi de mundo genul estará nas acesta mãos se dos face lumea mai criminosos. verde? Se face lumea mai O que bună? dizem Sau vocês? e É doar o através vrăjeală deste tipo de ieftină leis que o în care mundo sub se torna mais pretextul verde? binelui O mundo jandarmii torna-se lumii melhor? Ou é pregătesc apenas feitiço nenorocirea barato em que, la sob o adăpostul pretexto legii, do bem, așa cum spunea os David guardiões do în mundo Psalmul preparam a aflição 24, no versetul abrigo da 20 la lei, como diz 21. Davi em Dragii Salmos mei prieteni, 94, asistăm verso 20 la ao 21. dezmembrarea Meus queridos și amigos, destabilizarea assistimos ultimor à principii desmontagem e morale care au destabilização fost dos așezate últimos ca temelie, princípios ca morais que foram fundație, ca colocados como bază a fundação, societății umane. como base O da minciună sociedade humana. împachetată frumos, Uma mentira bem tocmai embrulhada, în mesmo na cartierul vizinhança dos bogaților, ricos, se dacă quiserem, vreți, Martha's Martha's Vineyard, Vineyard, com cartazes cu e publicidades pancarte do și tipo reclame de As genul máscaras măștile significam negócios. înseamnă business. De-abia a început vehicularea Apenas pandemiei numărul começou a 2 și circulação iată das că noticias sobre a bogații din zona pandemia número 2 respectivă e spun olhem că que os măștile ricos da înseamnă business, respectiva adică vizinhança cumpără falam ca que as să întrețină máscaras businessul significam și să negócios, trăiască ou economia. seja, compram Da, para păi unii au sustentar os crezut așa și în negócios e a prima economia. scenetă, dar au Mas fost alguns, respinși și repudiați din societate. alguns Cum acreditavam s-au assim no schimbat primeiro cenário lucrurile também, așa mas eles de foram repede, prieteni? rejeitados e expulsos da Foarte vastră sociedade. ca să Como încetinești mudaram as coisas răspândirea assim tão COVID-19. rápido, amigos? Pardon? Use máscara Păi eu para știam că desacelerar a maska este propagação da sigură și nu permite Covid-19. transmiterea. Perdão? Acum mi se Mas spune eu doar că sabia que a máscara era încetinează segura e não transmiterea. permite a Adică și transmissão. cu mască Mas transmiți, agora nos dar mai dizem încet așa. que ela Sunt somente compacte și desacelera a ațăpări. Se umblă transmissão, la ou seja, limbaj, com se schimbă máscara também vocabularul, transmite, só se que um schimbă pouco mais definițiile lento, a ceea assim. ce știam noi că Estou înseamnă completamente imunizare. nublado, meus amigos. Domnul sau doamna Mexem com a mască, linguagem, aleargă cu mudam o mască, vocabulário, mănâncă cu mudam mască, as merg definições în sobre mașină aquilo que singuri, conhecíamos cu nós como mască. sendo a imunização. Mi-e greu de înțeles, O prieteni. senhor ou a Pandemia senhora a máscara plecat, come de dar frica máscara, sau corre de prostia a máscara, rămas. estão sozinhos no Și carro de Hodoron Tronc, máscara. mai É vin difícil de articole din entender, meus astea amigos. de A la ăia care pandemia foi poartă mască embora, non-stop, Coreea de Sud, mas o medo ou a spune în estupidez studiile ficaram. recente următoare E às lucru. vezes chegam Noi artigos studii arată destes, că daqueles que purtarea usam celor mai máscara bune todo o măști tempo. pe o durată Coreia mai do lungă Sul de timp fala que os poate estudos genera recentes cancer și comprovaram o poate să seguinte: afecteze ficat. novos estudos mostram que o Daily uso Mail prolongado raportează că até das potrivit melhores unui studiu máscaras al podem provocar cercetătorilor de câncer la e podem Universitatea afetar o Regională fígado. Leonbuk din Coreea O de Sud, Daily Mail publicată relata în que, de jurnalul acordo com o estudo realizado por Ecotoxicology and pesquisadores da Environmental Safety Universidade și Nacional pe site-ul Leonbuk, web al na Coreia do National Sul, Institute of Health, publicado na revista NIH, că măștile de Ecotoxicology multă and folosință Environmental KF8D Safety e no site do și National Institutes of KF94 Health, eliberează de 8 ori mai mult NIH, decât que as permite máscaras Environmental descartáveis Protection Agency, KFAD e EPA. Limita de siguranță KF94 recomandată liberam a 8 compușilor vezes mais organici do que a Agência volatili da și Proteção Ambiental toxici. permite, Da, EPA, o fi și o ăsta vreun limite de nebun sau segurança cine știe, că recomendado vedeți para dumneavoastră compostos știința împărțită în orgânicos două, unii voláteis spun e una, tóxicos. alții spun Sim, alta. será Nu este iau também nicio algum poziție, louco ou doar quem împărtășesc sabe, dumneavoastră porque, niște como gânduri conseguem ver ca hoje, să a vedeți ciência că está albul nu e dividida em așa de dois. alb, negru nu e Uns așa de dizem uma negru, coisa, suntem outros într-o outra, zonă gri în care e fiecare
Não tomo nenhuma posição, somente compartilho alguns pensamentos para verem que o branco não é tão branco como parece, o preto não é tão preto,
Estamos numa Profitul zona de cinza em que la cada um procura. cocenul Voltando farmaceutic para și este veniți la acest slogan, as graf de la máscaras începutul significam pandemiei până negócios, astăzi, peço-vos que olhem scad para este venitul gráfico que și de mostra o aceea lucro do trebuie să negócio facem ceva. farmacêutico e seu lucro desde o CDC, começo da dragii mei pandemia até prieteni, hoje. Estão a entitatea diminuir care os în lumea lucros medicală e por era isso temos que fazer întrupătarea alguma coisa. credibilității și a sincerității, CDC, meus queridos declară amigos, că a varianta nouă entidade de que o mundo COVID, medicinal achava beta como a imagem 286, da poate fi mai credibilidade e da capabilă să sinceridade, provoace declara que a infecție nova la variante da persoanele Covid care au avut anterior BA286 pode COVID-19, ser mais dar ce să capaz de vedeți provocar bomba infecções săpului nas pessoas que și tiveram poate să anteriormente provoace Covid-19. infecție Mas la podemos cei ver que care a au bomba do primit século vaccinul pode também provocar COVID-19. infecções Păi cum naqueles que rămâne cu receberam a eficiența vacina de da Covid-19. 98% cu Mas care ne então, como é que bombardeau fica com a continuu? eficiência de Cum adică? Păi și 98% que atunci, nos care a fost bombardeavam scopul pentru continuamente? care Como eu, assim? Então, mă qual rog, foi am o acceptat objetivo pelo această qual eu cooperare aceitei cu esta sistemul cooperação com o farmaceutic sistema ca să farmacêutico salvez pe para bunicuța mea, salvar să a nu minha dea boala, avózinha să nu moară? para não lhe Faceți aminte de transmitir a momentele alea doença, para que ela não nostalgice, morra? împachetate într-o Lembram-se desses aureolă de momentos frumos nostálgicos, și de embrulhados em respect algo față de bonito e em bătrânii noștri? respeito para com Acum os nossos CDC-ul ne idosos? spune, dragii mei prieteni, Agora, a că și CDC dacă ai nos fala, coopera meus cu queridos noi, amigos, totuși que dai mesmo se boala, cooperarem primești boala conosco, și te transmites a și doença, infectezi din recebes nou a cu alte doença e variante. até Dacă podes te infectar com Occidentul outras are faliții variantes. ei, Se o noi de ce Ocidente să nu tem os avem seus faliții falidos, noștri? Dragii nós, mei, por que é que e não podemos trist, ter os dar nossos foarte falidos também? adevărat. Meus FDA, queridos, CDC é au triste, mas é a ascuns, verdade. spuneau unele FDA, articole, CDC, au ascuns baza de estava date em cu alguns privire la artigos creșterea que oculta exponențială a base a de cazelor dados sobre de aumento COVID exponencial în de casos de în Covid entre rândurile pessoas celor care au vacinadas. fost inoculați. Amigos, o Prieteni, massacre está a masacrul caminho. este pe As drum. pessoas Oamenii au baixaram a lăsat garda guarda jos e și aqui está o aici grande erro. este marea greșeală. De data Desta vez aceasta não nu va será fi la igual. fel. De data aceasta Desta lucrurile vez vor as fi coisas diferite, serão dragii mei diferentes, prieteni. meus queridos. Aici, pe la noi Por se aqui se vorbește, e fala, mare há grande vâlvă cu agitação privire a la ceva respeito ce de se algo numește que se chama nanolipide. Unii spun nanolípidos. că Alguns dizem que por causa de alguns unor elementos elemente introduzidos introduse în naqueles lichid, líquidos, nu vor să não se se querem desclassificar os desacrediteze documentos a respeito documentele cu desses privire sermos la experimentais sobre aceste, mă rog, estes fatores seruri com experimentale responsabilidade. de Eu către não sei factorii porque cu não sou médico, responsabilitate. não Eu nu percebo știu, estas nu știu, coisas. nu sunt doctor, nu mă pricep, aud și eu și spun și eu ce aud. Eu nu Ouço știu e cum va falo o fi que sau cum nu ouço. va Não fi sei în como será ou doua como não pandemie care será este na deja segunda declarată pandemia e que pe já foi drum în declarada. Já oficialitățile, está a în mediul caminho. oficial No în meio țara în oficial care do mă país onde găsesc. me Chiar encontro, sunt estou îngrozit și mesmo tremur în assustado e fața me acestui arrepio scenariu. perante este Dar mă cenário. rog lui Dumnezeu Mas pentru oro a Deus protecție. para a Știți, în proteção. 2019 au făcut Sabem, em scenariul acela 2019 fizeram esse 201 care cenário era o 201, que era ficțiune. uma Dar în ficção, mas em 2020, 2020, 2020, 2021 s-a se dovedit că demonstrou tot ce au que spus tudo au o și que împlinit. disseram foi Acum mai există cumprido. acel scenariu care îl găsiți Agora pe existe esse website-ul de cenário que la podem encontrar no Organizația website da Mondială a Organização Sănătății. Dacă vă Mundial uitați da la jos, Saúde. un Se é que não o filmuleț apagaram ainda, așa de existe gen um filmezinho do 201 tipo în care ni 201, se onde spune fala că o que să irá moară un morrer miliard de bilhão oameni de și jumătate de pessoas miliard e de meio copii de bilhão un de virus care crianças de se um cheamă vírus. SARS și nu Não știu sei ce. Nu știu se dacă va isto fi será adevărat, verdade, dacă Dumnezeu le va mas se permite, Deus dacă permitir, Dumnezeu va se Deus îngădui astfel de permitir, lucruri, tais se vor coisas irão întâmpla. Va fi acontecer. cel mai dureros Será act o pentru ato mais creștinii români. doloroso În para o criza care a cristianismo. trecut, Na crise que passou 2020, de 2021, 2020, oamenii au 2021, arătat caracterul de 2022, omoare a as caracterului. pessoas Inclusiv mostraram a eu. Au fost verdadeira momente în cor do care societatea a caráter. fost polarizată, Inclusive eu. momente în care Houveram biserica a fost momentos em polarizată que și a momente în care sociedade chiar foi membrii din polarizada, aceeași familie au avut momentos em que vederi a igreja opuse, foi poziții polarizada diferite cu privire la ce se întâmplă. Lumea caută e un sat momentos em sfârșit, que când membros oamenii da au mesma timpul ăsta. família tiveram Suntem invitați în opiniões e apus și visões rugăciune ca opostas e Dumnezeu să diferentes a dea respeito do que se viziune, passava. O discernământ mundo procurava pentru a um bode alege expiatório. spre Quando binele as și pessoas irão onoarea lui morrer na Dumnezeu, estrada, spre somos binele și spre convidados para mântuirea lor. jejum e oração, Planeta Pământ para que devine Deus din nos ce în dê ce mai visão e mult, dar sabedoria avem para escolher o promisiuni bem frumoase ale e a Domnului honra de Iisus Deus, Hristos. para o Iată, bem e para a pământul se va salvação das privesc în nou pessoas. și după O ce planeta vă voi Terra vedeta está se tornando acolo, cada vez mă mais voi întoarce să vă inabitável, iau cu mine, că mas acolo unde temos sunt as eu, bonitas să fiți promessas și de voi Deus, împreună pois cu vou mine. preparar-vos um Prieteni, lugar. E durerea cea quando eu mare pe for care e o am vos în mine preparar lugar, este că voltarei e vos receberei oamenii para mim mesmo, se para vor que da onde eu și estou se vor estejas acuza unii vós pe também. alții. Oamenii se Amigos, vor a acuza unii maior pe dor alții. que tenho no coração é Oamenii que as vor
pessoas vão se acusar umas às outras. As pessoas se vão acusar umas às outras. As pessoas vão procurar um bode expiatório. E o bode expiatório, como falava outras vezes, serão os cristãos. Aqui está a paciência dos santos que guardam a lei de Deus e a fé em Jesus Cristo, ou a fé de Jesus Cristo. Estes serão os culpados por tudo o que vai acontecer, por toda a morte, por todo o sofrimento que virá sobre esta terra.
Os oficiais do mundo mal podem esperar tirar para fora esta metralhadora da acusação contra a remanescente de Deus que chora, geme e sofre entre a tenda e o altar. Que Deus nos dê força para viver perto dele, com ele e para ele. Para o nosso querido e amado Salvador Jesus Cristo. Que o nosso Pai Celeste nos abençoe, nos dê força, sabedoria, dignidade, integridade para poder respeitar até as decisões erradas daqueles que escolhem errado em detrimento da vida eterna deles ou da vida terrestre. Quem somos nós para julgar aqueles que pensam diferente? Oramos e estudamos a palavra de Deus. Quero vos dizer, queridos amigos, que oro a Deus de coração por todas as pessoas, independentemente da mentalidade, independentemente da perspectiva, independentemente do raciocínio que têm.